În lucrarea de referință la Théorie de l'endobiogenie, Dr. Jean-Claude Lapraz, cofondator al științei endobiogenie, alături de Christian Durafour, demonstrează că sistemul hormonal este singurul sistem fiziologic capabil să asigure autoreglarea vieții la nivel celular, controlând concomitent anabolismul, catabolismul și expresia comportamentală a individului. Sistemul hormonal este singurul capabil, în stadiul actual al cunoașterii, să asigure reglarea vieții la nivelul fiecărui element al corpului și, în același timp, să se gestioneze pe sine, se scrie în tratatul de endobiogenie. Postulatul clinic, formulat de medicul francez Jean-Claude Lapraz, definește o realitate biologică incontestabilă. Ceea ce medicina de masă numește astăzi stres nu este un agent patogen extern sau o forță independentă, ci exclusiv ecuația internă a modului în care rețeaua neurohormonală alege să consume, să satureze sau să sacrifice resursele organismului pentru a menține homeostazia. În analiza de astăzi destructurăm tiparele simplificate și uniformizatoare ale medicinei și coborâm în Biblioteca Universală Antică pentru a descifra o direcție unică, complet absentă din discursul public contemporan. Vom demonstra cum indicii de comportament și constituție umană din endobiogenia modernă reprezintă, de fapt, traducerea moleculară exactă a axiomelor din medicina sacră a tracilor și din contextele primordiale ale civilizațiilor umanității. Astăzi definim noțiunea de tratare, analizând modul în care unicitatea absolută a terenului biologic guvernează destinul clinic al individului în unicitatea lui. Bine ați venit în arhitectura unificată a omului ca întreg, ce reunește medicinele umanității. Sunt Gabriela Braniște, endobiolog, pregătită la Institutul Internațional de Endobiogenie din Franța. Subiectul abordat în expunerea prezentă se constituie într-o deschidere integrativă a conceptului de tratare individuală și într-o înțelegere diferită a noțiunilor de teren și comportament uman. În cadrul Academiei de Inxologie vom studia plantele, mineralele și eurile constitutive ale ființei umane în specificitatea și unicitatea sa. Într-o lume a uniformizării în care fiecare se hrănește cu același tip de hrană prin dietă, îi se administrează aceeași pilulă prin medicina alopată sau aceeași plantă prin abordarea uniformizantă a fitoterapiei, abordarea integrativă a individului în specificitatea și unicitatea terenului său reprezintă cea mai înaltă treaptă a conceptului de tratare. Aceeași pastilă, aceeași plantă, aceeași tehnică energetică în condițiile în care fiecare individ este unic. Se naște cu o marcă genetică unică, se naște cu un microbiom unic, cu un teren unic. Toate acestea nu reprezintă decât un vechi program de uniformizare a ființei implementat în epoca industrială. Medicina tracilor urmărea tratarea individuală și grija specifică pentru fiecare individ în parte. Tracii cunoșteau factorii constituenți care participau atât la însănătoșire cât și la îmbolnăvire. Cunoșteau noțiunea de mediu și aplicau cunoașterea funcție de terenul fiecărui pacient.
Principiile medicale ale tracilor au fost conservate în corpusul hipocratic la greci și până astăzi ele răsună în principiile din care se construiește știința endobiogenie. Academia de Inxologie, care va debuta pe 7 iulie, urmărește să confere fiecăruia punctul de sprijin pentru a înțelege cum se combină factorii care au condus la dezechilibrul metabolic și care sunt plantele, mineralele, combinațiile și mediile specifice de restabilire a armoniei organice pentru fiecare individ în parte. Academia de Inxologie se desfășoară în colaborare cu distinsul psiholog Alexandru Pleșa, un neobosit căutător a misterelor antropologice ale vieții. Arhitectura unificată a terenului, de la psihofiziologia treacă la indicii de comportament și unicitate endobiogenică. Încercarea modernă de a conceptualiza maladia ca pe un agresor independent, exterior organismului, reprezintă atât o eroare de perspectivă geometrică a vieții, cât și o reducere uniformizatoare a cauzelor responsabile de producerea dezechilibrului. Ceea ce dogmele actuale numesc stres nu conține o realitate ontologică în sine. Stresul nu este un agent chimic patogen, ci exclusiv ecuația internă a sumei factorilor angrenați la procesul vieții, un răspuns sistemic de calibrare a resurselor. Medicina integrativă nu luptă cu fantoma stresului, ci decodifică terenul biologic. Un adevăr fundamental care unește, peste milenii, medicina sacră tracodeacă cu ecuațiile neuroendocriniene ale endobiogeniei. Această direcție unică, nerostită în spațiul public modern, demonstrează că tiparele de comportament uman, instinctele, conflictele, emoțiile și adaptările somatice ale omului la mediul evoluționar al vieții sunt traducerile macroscopice ale vectorilor hormonali. Trecerea de la intuiția metafizică antică la biologia matematică actuală nu este o ruptură, ci o evoluție organică a aceluiași cod hormonal funcțional. Rădăcinile abordării integrative se regăsesc în textele primordiale ale umanității din toate timpurile. De exemplu, în colecția de imnuri religioase hinduse Rig Veda, zeul Manu este invocat ca legislator, ca preot al plantelor, cel care cunoștea conexiunea directă dintre ritmurile cosmice, circadiene și fiziologia umană și care a legat omul de macrocosmos prin limbajul plantelor. Culegerea de texte teurgice Rig Veda este dedicată în mare parte elixirului Soma, o entitate botanică și divină obținută prin presarea tulpinilor plantelor tămăduitoare aspre de munte. Soma era o substanță cu un înalt tropism homeostatic, capabilă să reconfigureze instantaneu pragul de excitabilitate celulară și să modifice starea de conștiință prin optimizarea metabolismului energetic. Această viziune structurală a fost creată și rafinată în spațiul carpato-danubian, aspect demonstrat de cercetătorul Tudor Diaconu în lucrarea sa Medicina sacră, miracolul medicinei getodace. Tracii au dezvoltat un sistem medical inițiatic pe care medicii elini l-au absorbit ca pe o paradigmă superioară. Discoride, în lucrarea De Materia Medica,
înregistrează denumirile dace ale plantelor, remarcând că anticii nu utilizau compușii vegetali pentru a suprima simptome, ci pentru a purifica umorile corporale și a restabili dinamica fluidelor interne. În dialogul Charmides, Platon oferă citatul de căpătâi al psihosomaticii europene, unde Socrate relatează despre învățăturile tămăduitorilor traci, ucenici a lui Zalmoxis. Nu poți vindeca ochii fără să vindeci capul, nici capul fără corp și nici corpul fără suflet. De aceea scapă bolile medicilor greci, pentru că ei ignoră întregul. Pentru traci, sufletul sau psișe era dinamica integrată a sistemului organic, constituentul vital ce guverna distribuția fluidelor, o intuiție directă a ceea ce astăzi numim neuroendocrinologie. Endobiogenia modernă, fundamentată clinic de Christian Durafour și Jean-Claude Lapraz, preia medical contextul antic și îl transpune în biologia structural integrativă. În acest context integrativ, sistemul endocrin este recunoscut drept managerul unic și absolut al terenului, deoarece el controlează prin mesageri chimici globali expresia genetică, rata metabolică și utilizarea ATP-ului celular. Diagnosticul endobiogenic nu caută constante statistice izolate, ci evaluează comportamentul individului ca expresie directă a 3 indici fundamentali: vectorul para, vectorul alfa și vectorul beta. Indicii descriu modul în care un om gândește, acționează, se manifestă, își gestionează energia și dezvoltă patologii, oferind o hartă diagnostică pur comportamentală și constituțională. Indicele para, parasimpaticotonusul asociat axei corticotrope de repaus, guvernează stările de asimilare, acumulare, eliminare, somn profund și interiorizare. Un individ cu dominanță parastructurală prezintă o constituție anabolică, țesuturi hidrofile, o rezistență crescută la uzură și un psihic orientat spre conservare și stabilitate. Acest tip constituțional procesează informația și alimentele lent, cu un randament ridicat al stocării de energie. Indicele alfa, asociat tonusului alfa, adrenergic și axei tiroidiene active, definește comportamentul de vigilență, calibrare, discriminare și focus analitic. Individul cu o dominanță alfa este hiperreactiv la stimuli de mediu, prezintă o atenție ascuțită, o viteză mare de reacție și o selectivitate riguroasă în decizii. Dacă axa sa biologică se blochează în acest stadiu de alertă permanentă, individul dezvoltă spasme vasculare, tremur interior și o anxietate structurală greu de detectat prin analize clasice. Indicele beta, asociat tonusului beta, adrenergic și axei gonadotrope, somatotrope de execuție, reprezintă vectorul acțiunii brute, al finalizării, al exteriorizării violente și al instinctului carnal pur. Dominanța beta se traduce comportamental prin hipersexualitate, competitivitate agresivă, impulsivitate și un catabolism accelerat. Când cei 3 indici își pierd succesiunea logică de la alerta alfa la execuția beta
și refacerea para, apare conflictul funcțional interior sau stresul. Corpul rămâne astfel captiv într-o buclă de autoreglare defectuoasă, generând degradare tisulară, tocmai pentru că managementul hormonal este incapabil să aloce resursele în mod armonios. Și, extrem de important, când un individ pierde succesiunea logică a indicilor sau rămâne blocat în alfa sau beta, excreția, la rândul ei, este blocată. De aceea, omul epocii moderne este permanent constipat. Defecația terțiară sau defecația care trebuie realizată după fiecare masă este pentru omul actual un mit. Defecația este specifică vectorului para, vector perturbat de ritmul alert impus de dinamica socială modernă. Odată constipația instalată, debutează procesul de alterare a umorilor, iar umorile blocate sau alterate conduc la patologii, așa cum demonstrează părintele medicinei Hipocrate în lucrarea Corpusul Hipocratic. În tratatele fundamentale ale endobiogeniștilor, în special în scrierile doctorului Jean-Claude Lapraz, se afirmă o teză epistemică revoluționară, care desfințează standardizarea terapeutică. Citez: nu există boli, ci doar indivizi bolnavi, iar starea de boală este manifestarea unică a unui teren unic guvernat de o ecuație endocrină irepetabilă. Am încheiat citatul. Această viziune reprezintă o ruptură totală de modelul static al gândirii clinice contemporane, care tratează pacienții ca pe niște clone biologice pe baza unor medii aritmetice de laborator. Endobiogenia demonstrează că fiecare organism posedă o identitate funcțională unică, determinată de sensibilitatea receptorilor celulari, de viteza de purificare hepatică a hormonilor și de echilibrul dinamic dintre axele endocrine. Două persoane pot prezenta exact aceleași simptome clinice sau aceleași valori ale analizelor, însă cauzele profunde, arhitectura neurovegetativă și modul în care sistemul lor endocrin administrează resursele sunt complet diferite. Această dimensiune individualizată reorganizează radical noțiunea de tratare în medicina integrativă. Așa cum medicul instruit de Zalmoxis nu prescria niciodată aceleași combinații de plante sau aceleași fumigații, fără a decodifica structura specifică a sufletului pacientului, tot așa, terapia endobiogenetică actuală este o capodoperă de personalizare macroscopică. Știința endobiogenetică nu utilizează protocoalele standard, ci construiește o ecuație terapeutică bazată pe indexul de evaluare biologică, un instrument matematic care reflectă starea funcțională a țesuturilor în timp real. Individualizarea înseamnă să înțelegi că o stimulare a axei tiroidiene la un individ cu dominanță alfa poate declanșa o criză metabolică, în timp ce la un individ cu dominanță para poate genera regenerare structurală. Medicina integrativă modernă ridică unicitatea la rang de lege biologică supremă, recunoscând că terenul este cel care dictează destinul patologic al omului, iar intervenția medicală trebuie să fie la fel de unică,
precum amprenta digitală a celui care cere ajutorul. Pentru a corecta aceste devieri specifice ale comportamentului biologic și pentru a modula terenul unic, fără a bloca receptorii celulari prin molecule de sinteză, medicina integrativă recurge la fitoterapia moleculară individuală. Substanțele active din plante reconfigurează receptorii și reaxează sistemul endocrin, acționând exact ca formulele biochimice ale elixirului Soma sau ale leacurilor zalmoxiene. Am ales ca exemplu 3 plante majore care ilustrează perfect în endobiogenie corecția fină în raport direct cu indicii para, alfa și beta, oferind soluții adaptate unicității terenului. În cazul unei prăbușiri a indicelui para, unde organismul și-a pierdut capacitatea de acumulare, de refacere structurală și de excreție, planta suverană este Glycyrrhiza glabra sau lemnul dulce. Principiul său activ principal, glicirrizina, acționează biochimic prin inhibarea enzimei 11-beta, care convertește în mod normal cortizolul activ în cortizon inactiv la nivel renal și tisular. Prin blocarea acestei degradări, glicirrizina glabra menține un nivel optim de cortizol endogen activ, economisind energia mitocondrială și permițând organismului să reintre în faza de asimilare și reparație. Planta reglează astfel comportamentul para, restabilind echilibrul metabolic și eliminând epuizarea organică profundă, adaptându-se perfect terenurilor care au pierdut funcția de conservare a energiei. Pentru corectarea deficitului indicelui alfa, caracterizat prin lipsă de focus, lentoare circulatorie și apatie metabolică, se utilizează Rosmarinus officinalis sau rozmarinul. Această plantă deține un profil biochimic bogat în acid rozmarinic, carnasol și diterpene fenolice ciclice. La nivel sistemic, extractele de rozmarin optimizează purificatorul hormonal hepatic și acționează ca un stimulator pentru hormonii tiroidieni. Prin stimularea directă a respirației mitocondriale și a consumului de oxigen, rozmarinul amplifică vectorul alfa, redând individului claritatea mentală, capacitatea de calibrare și atenția analitică, fără a genera tahicardia sau epuizarea secundară asociată stimulentelor exogene sintetice, fiind astfel instrumentul ideal pentru personalizarea terapiei pe terenurile caracterizate prin hipofuncție oxidativă. Reglarea indicelui beta, marcat de pulsiuni instinctuale haotice, congestie și dezordine pe axa gonadotropă, este realizată prin Vitex agnus castus sau lemnul lui Avram. Compușii săi bioactivi, reprezentați de agnuside, flavonoide și diterpeni biciclici, prezintă o afinitate moleculară specifică. Prin această legare neuroendocrină directă, planta lemnului Avram inhibă secreția excesivă de prolactină. Reglarea realizată de substanțele active din plantă restabilește raportul fiziologic dintre cei 2 hormoni gonadotropi produși de glanda hipofiză. Acest mecanism stabilizează secreția de progesteron și estrogeni, temperând manifestările comportamentale explozive de tip beta
și readucând ritmul ciclic și fluiditatea în structurile profunde ale organismului, oferind astfel o corecție fină și țintită pe terenurile cu dezechilibre de dinamică sexuală și structurală. Privită prin această unică direcție epistemică, medicina integrativă încetează să mai fie o sumă eclectică de terapii și devine o știință exactă a interdependențelor biologice și a unicității umane. Textul vedic, ce preamărea cunoașterea zeului Manu și efectul macro-regulator al elixirului Soma, refuzul medicilor lui Zalmoxis de a separa organul de dinamica sufletului, postulatele endobiogeniștilor francezi privind unicitatea absolută a terenului și indicii de comportament para-alfa și beta sunt, în realitate, aceleași legi universale ale homeostaziei, exprimate în limbaje adaptate epocii lor. Sănătatea și vindecarea nu se obțin prin suprimarea chimică a unui simptom izolat, ci prin descifrarea, respectarea și acordarea partiturii endocrine unice a individului, redând fiecărui organism în deplina sa unicitate capacitatea nativă de a-și guverna structural și armonios propria viață. Tracii ne-au învățat că plantele vorbesc și că fiecare plantă rostește boala. Grecii ne-au învățat că plantele sunt esențiale pentru a reorganiza și curăța umorile. Endobiogeniștii ne învață că fiecare organism este unic și că procesul de tratare trebuie să se compună din cunoașterea despre individ în mediul său specific. Am reunit toate aceste învățături și am creat un concept complet despre vindecare intitulat Academia de Inxologie. Care este schema ta specifică de tratament? Vom descoperi împreună în Academia de Inxologie. Sunt Gabriela Braniște. Pe curând!